my first presentation was a little bit scattered. Prima mea prezentare a fost un pic împrăștiată. Putting some ideas in place that we can use today as we come to a conclusion. Aș vrea să pun niște idei la locul lor, astfel încât să ajungem la o concluzie bună. And then we started into covenant lines. Ne-am uitat la liniile de legământ. And then I kind of stepped out of it yesterday to deal with November 9th. După care ieri m-am uitat puțin la 9 noiembrie. So I'm going to try to do a brief review to bring us back into a place where we can continue with covenant lines. Aș vrea să fac un rezumat, astfel încât să putem să continuăm cu liniile de reformă. Liniile de legământ. The line of the USA. Linia Statelor Unite. And let me put something over here. I had some illustrations that I want to put in place. Lăsați-mă să pun niște idei aici pe tablă, niște ilustrații. But some of them I've never put in place before, so I'm not yet convinced on the best way to visually illustrate these things. Una dintre aceste ilustrații nu au fost niciodată explicate pe tablă în public și mi este greu acum să găsesc un mod de a le explica mult mai bine vizual. This Sunday law here Această lege duminicală aici is Daniel 11:41. este Daniel 11:41. And this line that I'm doing Această linie pe care o fac represents verse 40. reprezintă versetul 40. This is the line of verse 40 Aici of este Daniel 11. linia versetului 40 din Daniel 11. And this is also the line of the USA, Acesta este de asemenea linia Statelor Unite, which I'm going to put here as the sixth kingdom. pe care o pun aici ca fiind a șasea împărăție. So you get the point that it's from 1798 to the Sunday law that the sixth kingdom of Revelation 17 rules. Ați prins ideea că din 1798 până la legea duminicală a șasea împărăție domină. This is also the line of Adventism. Aceasta este de asemenea linia adventiștilor. Thank you. 11:41. So this is also the line of Adventism. Aici este de asemenea linia adventiștilor. By Adventism, I mean the beginning and the end. Când mă refer la adventiști, mă refer la începutul lor și la sfârșit. La început și la sfârșit. 144,000. Cei 144.000. But when you consider Adventism as the final covenant people, the 144,000, Dar când consideri adventismul ca fiind cei 144.000, ultimul popor al legământului, this is bad for kingdom. I'm not going to put sixth kingdom. nu voi pune 6 împărății aici, vreau să șterg. I'm just going to put USA, but you know what I mean. Pun Statele Unite, dar știți la ce mă refer. So when you consider the fact that verse 40 here Când consider faptul că versetul 40 aici is the history of Adventism, both beginning and end, înseamnă istoria adventismului atât la începutul ei cât și la and sfârșit. it's the history of the United States, beginning to end, Este istoria Statelor Unite la început și la sfârșit. this connects with our covenant line study. Aceasta ne corelează cu studiul nostru despre liniile legământului. Because over here Pentru că aici, in chapter 15, în capitolul 15, with Abram, there's a prophecy cu Avram există o profeție that God's people were going to go into captivity că for 400 oamenii, years, că poporul lui Dumnezeu va intra în captivitate pentru 400 de ani. and that when he brought them out of Egypt, Și când îi scoate din Egipt, Dumnezeu, he was going to judge his people El va judeca poporul său and the nation where they had been, și națiunile unde au fost ei. and simultaneously the cup of iniquity would be full for the Amorites. Și simultan o parte din răzbunare va fi și pentru amoriți. That's the beginning of the covenant prophecy. Aceasta este începutul profeției legământului. This is the end. Aici este sfârșitul Therefore, profeției. Egypt typifies the United States. Egiptul, de aceea, Egiptul îl prefigurează pe Statele Unite. This is where the Adventist church was raised up. Aici este aici a avut loc ridicarea Bisericii Adventiste. Adventism represents
God's people in bondage in Egypt. Adventismul reprezintă poporul lui Dumnezeu care se află în captivitate în So if Egipt. I put this up here, Dacă aș pune asta aici, Egypt, you understand Egipt, what I mean, înțelegi la ce mă refer. right? Nu e I'm așa? saying that Abram's prophecy is getting fulfilled in this history. Spun că profeția lui Avram se va împlini în această istorie. Okay, so anyway, that's what that's supposed to illustrate. Cam asta aș trebui să ilustrez. This is a basic line of November 9th, Aici este o linie așa simplă despre 9 noiembrie, dealing with the United States. care are de face cu Statele Unite. Underneath it is November 9th, dealing with Trump. De sud avem 9 noiembrie care are legătură cu Trump. These are kind of closely associated. Might be hard to make a distinction out there. Sunt destul de asociate aceste date, va fi greu să facem o distinție. But November 9th, 2013 is the one day that Trump was in Russia. Dar în noiembrie 9, 2013 este o singură zi în care Trump a fost în Rusia. And Trump was elected at midnight on November 9th, 2016. Trump a fost ales pe 9 noiembrie la miezul nopții, în And we're 2016. pointing to November 9th, 2019 as Rafia, Și asta punctează către 9 noiembrie 2019 ca fiind Rafia, midnight for the priests, miezul nopții pentru preoți, closed door. ușa închisă. Up here in the United States, Aici, Statele Unite, the pilgrims first see the glorious land in 1620 on November 9th. oamenii au văzut pentru prima dată Statele Unite în The second ship a doua arrives to the corabie. glorious land 1 year later on November 9th. A ajuns în țara glorioasă cu un an mai târziu pe 9 noiembrie. I do not know what the second ship represents. Nu știu exact ce But it reprezintă. it seems like it's not just a coincidence. Nu știu ce reprezintă a doua corabie și nu cred că este doar o coincidență. The Berlin Wall comes down on November 9th. Zidul At midnight. Berlinului a căzut la 9 noiembrie 1989. And Bin Laden records his message identifying that he brought down the Twin Towers on November 9th, 2001. Bin Laden înregistrează un video unde spune că el a doborât clădirile pe 11 septembrie, iar asta a fost So registrat this pe is 9 probably noiembrie. just identifying some of the waymarks of this reform line of ours. Aici sunt câteva marcaje care au fost identificate pe linia de legământ. It's been identified that the year 1533 BC A fost identificat faptul că 1533 înainte de Hristos is when the Passover in Egypt took place. este momentul în care Paștele în Egipt a So if avut you would loc. go back 400 years, Dacă te întorci 400 de ani, if my addition is right, it takes you to 1933 BC, Te when the duci. 400 years began. te duci la 1933 unde cei 400 de ani au început. And if you begin in 1620, Și dacă începi te uiți în 1620, November 9th, nu pe 9 you see noiembrie, the little wiggle room here. vei, November 9th, 1620 and 1621. 9 noiembrie 1620, Don't know what that 1621. means. Nu știu exact ce înseamnă asta, But if you start in 1620, when the glorious land is first sighted, dar când te uiți la 1620 și țara glorioasă este prima dată văzută and you go 400 years into the future, și mergi 400 de ani în viitor, it takes you to 1620. te duce la Or 2020, I'm sorry. 2020. Now, if I want to argue that 2019 is the 400 years that parallel the 400 years in Egypt, Dacă ar fi să argumentez că 2019 reprezintă cei 400 de ani care sunt paraleli cu cei 400 de ani din Egipt, you might argue that it's actually only 399 years. tu poate ai argumenta înapoi că sunt doar 399 de ani până în But if 2019. I wanted to argue, Dar și eu vreau să argumentez I could make a case about inclusive and exclusive application, că pot face un întreg caz despre o aplicație inclusivă sau exclusivă, or I could make a case on
biblical reckoning of time. Sau pot să fac un caz despre So calendarul I think biblic. it's at least worthy to consider that from 1620 to 2020 is 400 years, just like the 400 years in Egypt. Măcar se merită să considerăm că de la 1120 până în 2020 sunt 400 de ani, exact cum a fost și în Egipt. 400 Jahre, genauso wie 1933 bis 1533 400 Jahre sind. If I remember well, it was 1619 where they made the decision to leave. All right, they made the decision to leave in 1619. Ei au luat decizia să meargă în 1619, să And plece I'm către țara comfortable with glorioasă. what we're doing here because Ich bin okay mit dem, was wir hier tun, denn from 2019 to the Sunday Din law, 2019 până la legea duminicală, bis zum Sonntagsgesetz we kind of have overlapping histories, if that's the way to say it. avem câteva istorii suprapuse. überlappende Geschichte. You got midnight close of probation for the priests, Avem miezul nopții închiderea templului probă pentru preoți. midnight cry close of probation for the Levites, Strigătul la miezul nopții închiderea ușii pentru leviți. Sunday law close of probation for the Nethinims, Legea duminicală, închiderea ușii pentru netinim. but each of those waymarks is a Sunday law Iar fiecare din acest marcaj este o lege duminicală, Gesetz in sich selbst. at a prophetic level. la un nivel profetic. So this is, although you can't see it, that means 1619 when they made the decision to leave. Acum vedeți că în 1619 au luat decizia să plece. Okay, this here, Das hier life of Christ, Aici, la linia lui Hristos, he's born in 4 el BC, este născut pe 4 înainte de Hristos. wird in vor Christus geboren. 12 years later he's in the temple. 12 ani mai târziu este în templu. Tempel. That's the date 9, but he would be 12 at that point in time. Aici este data 9, dar ar fi avut 12 ani în anul 9. 18 years later takes him to his baptism 18 ani mai târziu îl duce către botez in the temple, în templu. or when his parents find him, Joseph and Mary. Când părinții îl găsesc pe el cu He says, I Ios, must be about my father's business. îl găsesc în templu, el a spus că acesta ar trebui să fie Joseph was a carpenter. lucrarea Domnului, And Iosif era from this tâmplar. point, De aceea, which would be 9/11, la acest punct, care ar fi 9 the noiembrie, construction of the foundation, the temple 11 begins. septembrie, temelia mesajului a Because he must început. be about his father's business. Cam asta ar trebui să fie lucrarea tatălui său, de a construi The temelii. point being that this 30 years here Acești 30 de ani aici Diese 30 Jahre lines up with the 30 years of 1989 to 2019, se suprapune cu 1989 până în 2019, the reform movement of the 144,000. linia de reformă a celor 144.000. Therefore, when the priests get to midnight, November 9th, 2019, De aceea când preoții ajung pe 9 noiembrie 2019, the movement is 30 years old, mișcarea are 30 de ani and you have to be 30 years old biblically to begin working as a priest. și trebuie să ai 30 de ani în mod biblic ca să începi să lucrezi ca preot. Okay, over here I didn't quite get through all this. Ich bin noch nicht da. Aici nu am trecut chiar prin toate. This is pulling some information over there. I'm going to illustrate it here. Hier, das Voi ilustra o informație de pe cealaltă tablă aici. hier etwas. The testing process when the Lord was entering into covenant with Procesul these de different histories. De stare când Dumnezeu intră în legământ cu diferite istorii. Verschiedenen Geschichten. The symbol of the testing process in the time of Moses Simbolul procesului de testare în timpul lui Moise was the manna. a fost mana. In the time of Christ, it was the bread of heaven. În timpul lui Hristos a fost In the Millerite history, Pâinea din it's cer. the little book. în istoria Millerite era And these three cărticica. witnesses tell us that in our history, it's the hidden manna. În istoria noastră, toate acestea ne spun că în istoria noastră avem și noi o mană Now, ascunsă. the manna Mana was a test for the time of Moses a for fost un 40 years. test pentru timpul lui Moise în cei 40 de ani. Von Moses ein Test für 40 Jahre. In the time of Christ, it was the week that he came to confirm the covenant. În timpul lui Hristos a fost săptămâna în care el a venit să confirme legământul. The time of the Millerites, we'll say from 1840 to 1844. În timpul mileriților a fost din 1840 până 1844, 4 ani. And for us, it would be from 9/11 Și pentru noi ar fi de pe 11 septembrie, as priests ca preoți, to
to November 9th, până la 9 noiembrie 2019. 2019. You follow the Urmăriți, testimony of 2 or 3 logic we got going here. urmăriți mărturia, logica a 2-3 martori pe care o avem aici. Now here I'm going to put period here. Aici voi pune That's perioada. the period of time the testing took place. Aici este perioada de timp unde testarea a avut loc. In each of these histories we find În toate aceste istorii noi găsim that when the Lord is entering into covenant with a people, he's passing by a former covenant people. că atunci când Dumnezeu intră în legământ cu un popor, El înlătură un fost popor în care a fost So legământ. to illustrate that, Ca să ilustrăm asta, I'm just going to put the ultimate covenant people. voi pune ultimul I'm ca going to say titlu, Joshua. un It's ultim Joshua and Caleb, popor cu care intră în who legământ. the Lord enters into covenant with after he passes by Îl the punem people pe he brought through the Iosia. Red Sea. Dumnezeu intră în legământ cu Iosia după ce deja a respins legământul cu poporul. In the time of Christ, din he's entering into pustietate. covenant with the Christian church În timpul lui Iisus, El intră în legământ cu biserica creștină as he's passing by the Hebrew pe church. măsură ce îndepărtează biserica In iudaică. the time of the Millerites, În timpul mileriților, he's passing by Protestantism, El îndepărtează protestantismul, biserica and he's protestantă, entering into covenant with și Adventism. intră în legământ cu adventismul. Geht einen Bund mit dem Adventismus ein. In our history, he's passing by În Adventism timpul nostru, El îndepărtează adventismul Adventismus an ihm vorübergeht. and entering into covenant with the 144,000. și intră în legământ cu 144.000. There's other ways you could label that, but I'm just trying to put some simple logic up here so you can follow what's going on over here. Am pus doar o logică simplă aici ca să vă dați seama despre ce avem de So făcut. Ihr der Logik folgen könnt, wenn wir dann darüber gehen. I'm going to put chosen people for this. Voi pune oamenii aleși pentru asta. Ein ausgewähltes Volk. And here I'm going to put definite Aici voi pune Schreibe ich hin definierte. time. o timp definit. And what I mean by definite time Și la ce mă refer cu timp definit? Zeit meine. isn't only definite time. Este că este doar un timp definit. October 22nd, 1844 was definite time Do- do- for the Millerites. 22 octombrie 1844 a fost timp definit pentru mileriți. Zeit für die Milleriten. The Lord used Samuel Snow Dumnezeu a folosit pe Samuel to Snow come to October 22nd, 1844, să ajungă la 1844, 22 octombrie, day, month, year. o zi, lună, an. Their original message was simply a year, Mesajul lor original a fost un an, un simplu an. and they were wrong. Și ei erau greșiți. But there came a point where they have definite time, Dar au ajuns la un punct unde au acum timp definit, where it's not simply a year, it's day, month, year. unde nu este doar un an, este un zi an, But if you can remember, dar trebuie să vă aduceți in aminte. connection with definite time, perhaps one of the most important things I'm trying to teach În relație cu timp definit, unul dintre cele mai importante lucruri pe care încerc să vi le predau, Die wichtigsten Dinge, die ich versuche hier drüber zu bringen, is when definite time is finally recognized, este că atunci când în sfârșit este recunoscut timpul definit, it's shortly before probation closes. se întâmplă cu foarte puțin timp înainte de a se închide timpul de probă. Okay, we understand that pretty easily in Millerite history. Înțelegem asta destul de ușor în istoria milerită. Geschichte des Milleriten, I haven't addressed it in the time of Christ, Am adresat-o în timpul lui Hristos, Christi angesprochen. but in the time of Christ, there was a point Dar in Christ's history în timpul lui Hristos a existat un punct în istorie Zeit Christi. when he was in Penium. când el era în Panium. Do you remember when he was in Penium? Vă aduceți aminte când a fost în Panium? When was Christ in Penium in the book of Matthew? Când a fost Hristos în Panium, în cartea lui Matei? Buch Matthäus. It was in Matthew 16. Matei 16. But in the time of Christ, Dar în timpul lui Hristos, Penium wasn't called Penium. Panium nu se numea Panium, It was called Caesarea Philippi. ci se numea Cezarea Filipii. And when he's in Caesarea Și Philippi, când el era în Cezarea Filipii, and in his history, și în istoria lui, it's just before the cross, chiar înainte de cruce,
we're told there in Matthew 16 Ni s-a spus acolo, ni se spune acolo în Matei 16 at that point că acel punct Christ began to tell them that he was going to Jerusalem and he was going to suffer many things. în acel punct el a spus, Hristos a spus că se va duce în Ierusalim și va suferi multe lucruri. Va He's suporta already multe. been with his disciples for over 3 years. Deja începuse cu ucenicii săi de vreo 3 ani. But when he gets to Caesarea Philippi, Dar când ajunge în Cezarea Filipii, Caesarea Philippi. he begins to explain he's going to the cross, a început să explice că el se duce la cruce, which is definite time, care este un timp definit, Definierte Zeit. but he only really gets specific with them just before dar it's about to take ajunge place. să fie specific cu ei chiar înainte să se întâmple acest lucru. Wo es passiert. And Lord willing, we will show that to you, Cu ajutorul Lui Dumnezeu vom arăta acest lucru și vouă and we'll show you that in the plagues of Egypt, și vom arăta că în plângele din Egipt, Plagen von Israel. when you get to the plague where Goshen is going to be separated, vom ajunge la plăgi, the third plague, a treia plagă, then the element of time is put into Moses's predictions that he's giving to Pharaoh. chiar în a treia plagă, elementul timpului este pus în predicțiile lui Moise. Definite time is introduced into the plagues. În timp After the definit plagues are already started. timpul definit este introdus în plăgi. In der Botschaft der Plagen, nachdem sie bereits schon angefangen haben. But if you're at the time period of the third and fourth plague, Dar dacă era în momentul cele de-a treia și a cele de-a patra plagi and you're heading to the 10th plague, Passover, și te îndrepți către a 10-a plagă, there's only a little bit of time left. mai este foarte puțin timp. So definite time is opened up just before probation closes. Deci timpul definit este descoperit chiar înainte să se închide timpul de probă. Zeit eröffnet. So definite time was also opened up to Abraham and Sarah. De asemenea, timpul definit a fost arătat și lui Avram și Sarei. Definierte Zeit eröffnet würde. At this set time next year, Sarah's going to have a son and you're going to call him Isaac. În această dată, anul viitor, Sara va avea un copil, iar tu îl vei numi Isaac. So that can't be very much more than a year. Asta nu ar putea să fie mai mult decât un an. And we see the same thing in Methuselah Vedem același lucru și cu Metusala in the 120 years. și 100, They don't have a starting point for the 120, și 120 de ani. Avem un început pentru cei 120 de ani, but they know that Methuselah's name means when he dies, the flood's going to come. dar știm că numele lui Metusala înseamnă că atunci când el moare, potopul va veni. And the genealogy of Genesis says that the year that he died, the flood came. Și genealogia Genezei spune că în momentul în care a murit, în anul în care a murit Metusala, potopul a venit. So if the year that he died, the flood came, Deci momentul în care a murit, potopul a venit. then his death would mark definite time. Moartea lui marchează timp definit, It would mark the 120th year. marchează cei 120 de ani. Marchează So anul somewhere within 120. that year, he dies. Während irgendwo in diesem Jahr stirbt er. Definite time is revealed to Noah. Momentul în care el a murit în acel an, timpul definit a fost descoperit lui Noe. Noah eröffnet. Within roughly a year of the close of Cam într-un probation. an înainte de închiderea timpului de probă. So when I was concluding last night, Als ich zum Schluss gekommen Când am concluzionat someone aseară, said, you said October was Methuselah and it was only a year. cineva vine la mine și mi-a zis, tu ai zis că octombrie a reprezentat Metusalah și It's că e doar un actually an? 13 months. De fapt, sunt 30 de luni. Okay, so I was being general there, okay? I'm talking about just before probation closes. Am spus în mod general, nu m-am folosit chiar literal, am spus că chiar înainte de închiderea timpului de probă. kurz vor dem Ende der And then if you remember all this stuff that Sister Tamina put on the board Dacă vă that I aduceți, dealt with last night, dacă vă aduceți aminte toate aceste lucruri pe care Tamina le-a pus pe tablă și cu care am avut de face aseară, auf die Tafel, wo ich gestern drüber gesprochen habe. there's something that you need to think through about the presentations we're doing right now. este ceva la care ar trebui să vă gândiți cu privire la prezentările pe care le facem noi. This light on November 9th, 2019, Această linie cu privire la 9 noiembrie 2019 it opened up in the middle of October.
s-a deschis în mijlocul lui octombrie. And we're not even to the middle of January. Nici măcar nu suntem în mijlocul lui ianuarie. So that's November, December, we're 10 weeks in. Deci avem noiembrie, decembrie, avem cam 10 zile, cam 10 săptămâni. Wochen sozusagen schon gehabt. So we're still trying to understand fully the implications of many of these things. Noi încercăm să înțelegem cât mai mult implicațiile acestor lucruri. Viele dieser Dinge zu verstehen. So one of the things that I said last night that Sister Tamina disagrees with me on, and Sister Manuela disagrees with both of us on, Un lucru pe care l-am spus aseară și sora Tamina nu este de acord cu mine și sora Manuela nu este de acord cu niciunul dintre noi măcar, Damit uns beiden nicht übereinstimmt. but it's a sanctified disagreement. dar este un dezacord sfințit. We're trying to understand these things. Noi doar încercăm să înțelegem aceste Is lucruri. that when Nikita Khrushchev Este că atunci când împăratul Khrushchev opens up all the dirt on Stalin, deschide toate secretele murdare a lui Stalin, I missed an essential point. am omis un punct esențial. Der Essenz, der wichtig ist, vergessen. So I think I was wrong. Cred că am fost greșit acolo. I think I was wrong. Cred că am fost greșit. I'm not so sure you were fully right. Nu pot să fiu sigur că tu ai fost cu It's only totul 10 corect. weeks in. Nur 10 Wochen in, ja, das wird But Khrushchev is Dar the king of the Khrushchev South. este împăratul de sud des Südens. And he's identifying secrets on the former king of the South. și el identifică secretele ale fostului împărat de sud. Früheren König des Südens hochbringen. So when you take that to November 9th, Deci când duce asta către 9 noiembrie, I would say in Russia, the king of the South aș spune că Rusia, împăratul de sud, might be revealing secrets on Donald Trump, the king of the North. poate să dezvăluie niște secrete ale împăratului de nord, Donald Trump. König des Nordens ist. So she's saying, I don't know if that really works. Ea, Tamina spune că nu cred că asta funcționează prea bine. Because Jesus illustrates the end with the beginning. Pentru că Dumnezeu ilustrează de la sfârșitul la început And in the beginning, it was the king of the South și la început era împăratul revealing the king sudului. of the South. La început era împăratul sudului care dezvăluia despre împăratul sudului. Südens Dinge enthüllt hat. So I get her logic. Am înțeles logica ei. And there is a line in this history from November 9th, 2019 Și este o linie în această istorie începând cu 9 noiembrie that 2019 identifies the conclusion of Russia as the king of the South. și identifică concluzia Rusiei ca fiind împăratul sudului. Als der König des Südens und aufzeigt, wie es zu seinem Ende kommt. So this may be the first step, November 9th, 2019, Acesta ar fi primul pas către noiembrie 9 2019 in the fall of Putin. și căderea lui Putin. You know, he's not going to be fully gone until the Sunday law, El nu va fi cu adevărat distrus până la legea duminicală, but it's a progressive fall. dar este o cădere progresivă. But at this point, those kind of things are unresolved. I just wanted to make sure I put that in the record. An diesem Zeitpunkt sind noch Dinge, die noch so unklar sind, aber ich wollte einfach nur sicher gehen, dass es mehr oder weniger wahrgenommen wurde. Okay, we mentioned the bondwoman Am menționat femeia roabă, in chapter 21 of Genesis. capitolul 21 Geneza, I think it's 21. cred că e 21. That Abraham's to cast out Ishmael. Avram a fost, And when Abraham does so, îl depărtează pe Ismael. if you read the story, Când facem asta, când citești istoria, Hagar is going to be out in the desert Agar va fi în desert, în pustiu, lamenting Deșert. that she's just been kicked out, plângând că ea a fost înlăturată. and she's going to be in the wilderness of Beersheba. Și ea va fi în pustietatea Berșeba. And Beersheba becomes a symbol of the covenant. Și Berșeba va deveni un simbol al legământului. Symbol für den Bund. You should take the word Beersheba Trebuie să iei cuvântul Berșeba and do a proof texting upon it. și să facem o dovadă a metodei textuale cu privire la ea. Beer means well, Ber înseamnă bine. where you pull water out of the ground. Oh, nu. And Sheba Vadim. means 7. Sheba înseamnă 7. Sheba is translated Sheba e in Leviticus tradusă 26 as 7 times. ca fiind din Leviticul 26, 7 timpuri. Als 7-mal. So this is a covenant Acesta este un legământ that's associated with the 2520. care este asociat cu 2520. And the story begins with
Și Ishmael and Isaac or Hagar istoria and începe cu Sarah. Ismael, Agar, Sara, va din ce înseamnă Will. But Paul takes up this subject in Galatians 4, where we were at yesterday. Pavel ia acest subiect în Galateni 4 wo wir gestern waren. And it's there where he says that Hagar represents bondage Acolo spune că Agar înseamnă captivitate and she represents Jerusalem on the earth. și reprezintă pe Ierusalim pe pământ, But the free woman, Sarah, dar, represents Jerusalem above. dar femeia liberă reprezintă Ierusalimul de But if sus. you read that passage carefully in Galatians chapter 4, Dacă citești acel pasaj corect în Galateni capitolul 4, he mentions the covenant. ea menționează There's two covenants. legământul. The covenant of the bondwoman Avem două legământuri, legământul cu femeia roabă and the covenant of the free woman. și legământul cu femeia liberă. And the covenant of the bondwoman Legământul cu femeia liberă is cu femeia roabă identified in Isaiah 28. este identificată în Isaia 28. Will Those înseamnă that are puț. associated with the covenant of the bondwoman Aici avem legământul cu femeia roabă, make a covenant with death, iar asta înseamnă să ai un legământ cu moartea. and their foundations are based upon lies. Temelia acestui legământ este bazat pe Whereas minciună. the covenant of the free woman, În timp ce legământul cu femeia liberă, 1 Peter chapter 2, 1 Petru capitolul 2, 2, Entschuldigung. you are a chosen generation. ești o generație aleasă. Generation. And of course, your covenant is founded upon truth. De aceea legământul este bazat pe adevăr. Ist da basiert auf Wahrheit. But you need to track Beersheba through the scriptures. Dar trebuie să identifici Berșeva în Scriptură, care înseamnă Okay, so Isaac in the fântână covenant sau line, puț symbol of laughter. de 7 ori. Isaac in der Linie hier ein Symbol. Avem în linia lui And in Isaac. Genesis 25:20, În Geneza avem 2520. 25:20, 1. Mose 25, 20. you can see the beginning of the story of the 25:20 Poți să vezi începutul istoriei 2520 with the not the descendants, the forefathers cu, of Rebekah. cu strămoșii lui Rebecca. They are from Ei Mesopotamia, Ei sunt din Mesopotamia, the land between two rivers. țara dintre cele două râuri. They're going to have two sons, Ei vor avea doi Esau and copii, Jacob. Esau și Iacob. And then Jacob Și Iacob, is going to, there's all kinds of information about Jacob sunt multe informații cu privire la Iacob, that begins to speak to the covenant, care încep să vorbească despre but legământ. there's also an interesting thing to note as the history of the covenant lines comes down. Dar un alt lucru interesant este că istoria liniilor legământelor se suprapun și vin una după alta. And go to Genesis 29. Deschideți la Geneza 29. In Brother Simon's presentation În prezentarea fratelui Simon, that I referenced to you, la care m-am referit acum câteva prezentări, or I'm drawing some of the principles of this study from, de la care împrumut câteva principii pentru acest studiu. he pointed these things out, and I like them. El a punctat câteva lucruri și mie mi-au plăcut. Here at the end, we're being tested by time patterns. Acum, la sfârșit, noi suntem testați de către The niște modele de 126, timp. the 151, 126, 151, the 490, the 120, anii 490, 120, the 70, 40. 40. We're being tested to see if we have the faith to actually apply these prophetically and believe them. Suntem testați să vedem dacă avem credința astfel încât să le aplicăm pe aceste date și să credem în ele. And in the story of Jacob, you begin to see some of these prophetic symbols Și în coming to istoria light. lui Iacob o să vezi niște simboluri profetice care au fost aplicate. Genesis 29 is where Jacob's serving for Rachel, but he's going to get stuck with Leah. Geneza 29 îl vedem pe Iacob că el muncește pentru Rahela, dar până la urmă se alege cu Lea. Jakob für Laban arbeitet, für Rahel, aber dann mit Lea praktisch stecken bleibt. So, how many years did he have to serve to get
Rachel and Leah. Câți ani până la urmă a trebuit el să muncească pentru Together 14, but 7 years each, right? pentru a le obține să obține pe Rahela? So notice verse 14, 28. dar 7 ani pentru fiecare, nu? Verse 27 and Versetul 28. 27. Fulfill her week, and we will give thee this also for the service which thou shalt serve with me yet 7 other years. And Jacob did so and fulfilled her week, and he gave him Rachel, his daughter, to wife also. Împlinește săptămâna ei și ți-o vom da și pe aceasta pentru serviciu pe care îl vei face încă alți 7 ani. Și Iacob a făcut astfel și a împlinit săptămâna ei, iar ei a dat și pe Rahela, fiica sa de soție. Gab ihm Rahel seine Tochter zur Frau. What is this? Ce e asta? It's the year day principle. Este principiul Zian. It's clearly saying you got to serve for 7 years, Se zice foarte clar că trebuie să servești pentru 7 but ani it's calling it a week. Aber es wird ja sau o săptămână. This prophetic principle is being introduced here. Vedeți că acest principiu profetic a fost introdus So aici a 7 ani week sau is o 7 săptămână. years. You see it? Avem 7 ani, vedeți? Jahre könnt ihr sehen. What else is it? Ce alt lucru vedem? What else is a week or 7 years? Ce alt lucru poate să mai simbolizeze o săptămână sau 7 ani? Domnul. Okay, I get a lot of answers. We've got a room full of students of prophecy. Ok, primesc foarte multe răspunsuri la toți studenții de profeție. Verse 20. Versetul 20. And Jacob served 7 years for Rachel, and they seemed unto him but a few days for the love he had to her. Și Iacob a servit 7 ani pentru Rahela și aceștia ei s-au părut doar câteva zile din So cauza 7 dragostei pe years care o avea isn't pentru only ea. a week, it's a few days. 7 ani reprezintă doar câteva So zile 7 pentru el. years can be 7 days, it could 7 be ani 3 days. poate să reprezinte 10 zile sau doar 3 zile. Pardon, 7 ani poate să reprezinte 7 Follow zile my point. sau doar 3 The zile. Lord in his Ați history, prins ideea? he's doing things with numbers, În acord cu această istorie, el face, and all these lines are coming down to us here at the end of the world. el lucrează cu numere și astfel toate liniile acestea And where does the covenant relationship start in îndreaptă this către story noi for la us? sfârșitul lumii. Și când începe această relație de legământ pentru noi acum? Nu știu, văd nu Based prea am upon the rule logică. of first mention. Începe cu regula primei mențiuni. Okay. That was an easy question, unless she translated it poorly. But most of you understand English, and we don't have a clock. Da ist keine Uhr. No clock. Nu e niciun ceas acolo. Is that planned? A fost plănuit. Okay, so where does this covenant history begin? Când începe această istorie a legământului? I'm going to say Abraham. Voi spune cu Avram. Why? De ce? Because yes, the Lord entered into covenant with Noah, Pentru că aici Dumnezeu intră în legământ cu noi, but the covenant with Noah was for all mankind. dar legământul cu noi a fost pentru toată umanitatea. This covenant relationship is about choosing a special people Acest legământ, relația de legământ cu Avram înseamnă a alege un popor that ales would represent God to the other nations of the world. care să reprezinte pe Dumnezeu față de toate So the celelalte line națiuni ale upon lumii. line application that we're looking at, Și aceasta este aplicația la care vreau să ne uităm, that I'm calling covenant lines, pe care le numesc linii de legământ. begins with the story of Abram, Aceste linii încep cu istoria lui Avram and I would say it would begin in chapter 15. și spun că ar începe în capitolul 13. So what's the first thing mentioned to us about covenant lines? Care ne este primul lucru menționat nou despre liniile legământului? How did Abraham first demonstrate his righteousness? Cum și-a demonstrat Avram prima dată neprihănirea? Demonstriert. He was counting. El număra. El a He fost was numărat. counting the stars. Nu. Sterne gezählt. He was El, considering God's calendar. el a numărat stelele. El a But considerat all I'm saying calendarul is, lui Dumnezeu. Was ich sage, by the time we get here, Tot ceea ce spune este că we begin to see the Lord teaching us ways to count prophetically. până ajungem aici, vedem că Dumnezeu ne învață pe noi cum să numărăm profetic, exact cum și Avram număra stelele.
7 years is a week. 7 ani reprezintă o It's săptămână. also 3 days. Să poate să reprezinte 3 zile. And when we get to the end of the world down here with us, Când ajunge la sfârșitul lumii acum cu noi, this is part of our test. aici asta este partea, partea de testare pentru noi. Okay, das hilft. Now, we will not have time to take up the 2 sticks. Poate nu o să avem timp să ne uităm la cele 2 toiege. And I hope all of you in this room already understand this. Și sper că toți din această sală But I want înțelegeți. to put it in the record for someone that may be watching on the internet. Dar aș vrea să menționez pentru cei care poate urmăresc online pe We internet. understand that Noi înțelegem că immediately after Solomon dies, imediat după ce Solomon moare, Nachdem Salomon gestorben ist, Israel is divided into a northern and a southern kingdom. Israel este împărțit în împărăția de nord și împărăția de sud. And that's the breaking of the 2 sticks. Iar asta înseamnă despărțirea celor 2 But toiege. then in Ezekiel 37, Dar după care în Ezechiel 37, we see Ezekiel told to take 2 sticks vedem că lui Ezechiel i s-a spus să ia 2 toiege and join them together. și să le unească. So we understand that the 2 sticks being broken was there in the story of Jeroboam and Rehoboam. Vedem că despărțirea celor 2 toiege avem în Ieroboam și Ieroboam. Rehoboam ist. And those 2 sticks come together in Millerite history. Iar aceste două toiege se vor uni în istoria milerită. Because Ezekiel 37 says that when Ezekiel puts them into one stick, Pentru că Ezechiel 37 spune că atunci când Dumnezeu le unește într-un singur toiag, then Israel is going to be one nation. atunci Israelul va fi o singură națiune. The breaking of the 2 sticks is when they became 2 nations Separarea celor 2 toiege înseamnă separarea în 2 națiuni in the history of literal Israel. și istoria Israelului literal. And when the story of modern Israel begins, Asta a fost istoria Israelului literal, dar când începe Israelul in modern, Daniel 11 verse în 40, Daniel 11 cu versetul 40, they're going to be one stick. aceste toiege se vor uni într-un singur Now, toiag. For a long time, that's what we saw. Pentru mult timp cam asta am văzut. Das ist, was wir gesehen haben. But then we saw that the first time the 2 sticks are broken Dar după care am văzut că prima dată când cele 2 toiege sunt separate and then brought back together și aduse din nou împreună, is in the story of Joseph. este în istoria lui Iosif. When Joseph is taken down into Egypt, Când Iosif a fost luat în Egipt, Gebracht wird, the 2 sticks are broken. cele 2 And toiege they au fost remain separate. broken until Jacob comes down into Egypt and joins Joseph. Și au rămas separate până când până când frații lor s-au întors în Egipt și s-au unit cu Iosif. So in this history here, În această istorie aici, this 400-year history of Egypt, cei 400 de ani de istorie în Egipt, you have both the breaking and joining of the sticks. atât separarea cât și unirea toiegelor. And I'm saying this 400 years of Egypt Și spun că cei 400 de ani în Egipt is typifying the 400 years of the glorious land. prefigurează cei 400 de ani în țării glorioase. And it's in this history here that the 2 sticks come together. Și în această istorie aici, cele 2 toiege vin împreună. Therefore, the fact that the story is in here is pretty profound. De aceea, istoria care este aici este destul de profundă. interessant. So, with Isaac, we're seeing the 25-20 being introduced. Cu Isaac vedem cei 2520 de ani că sunt introduși. Jacob's going to have 12 sons. Iacov va avea 12 They're going copii to end up being the 2 southern kingdoms and the 10 northern kingdoms. și care se vor transforma în împăratul de sus și împăratul de nord, împărăția de sus Both și of those împărăția de nord. kingdoms are going to be scattered Ambele, 2520 years. ambele împărății vor fi împrăștiate 2520 de ani They're going to come back together in this și history. se vor aduna în această istorie a lui Miller. Okay, so that's what the 2 sticks is there for, just as a reminder to us about that story starting there. Cam asta, pentru asta au fost puse cele 2 toiege ca să ne aducă aminte despre această istorie de împrăștiere, de adunare, de But go to separare. Genesis 41, Uitați-vă la Geneza 41 46. și I 41-46. looked for a long time Ich habe eine lange Zeit damit verbracht, dies zu suchen. trying to find this in the spirit of prophecy Am and in like încercat desperation. mult să găsesc asta în spiritul profetic până la disperare.
I asked Brother Aryan, where is it? Where is it? Am întrebat pe fratele Arian, unde este? Unde este? And instead of looking in the spirit of prophecy, he looked in the Bible. Și în loc să se uite în spiritul profetic, el s-a uitat în Biblie. Sachen zu suchen, hat er einfach nur in der Bibel And he says it's in verse 46 of Genesis Și 41. l-a spus, este în versetul 46 din capitolul 41. And it says this. Și zice așa. And Joseph was 30 years old when he stood before Pharaoh, king of Egypt, and Joseph went out from the presence of Pharaoh and went through all the land of Egypt. Și Iosif era în vârstă de 30 de ani când a stat în picioare înaintea lui Faraon, împăratul Egiptului. Și Iosif a ieșit înaintea lui Faraon și a mers prin toată țara Egiptului. das ganze Land Ägypten. Okay, so Joseph is coming before Pharaoh when? Also Josef Când vine Iosif înaintea lui Faraon? in Ägypten wann? When Pharaoh has two dreams. Când Faraon are două visuri. Pharao zwei Träume hat. And when he does so, he's 30 years old. Și când face asta, Iosif are 30 de ani. I would say Aș spune that if it was Joseph, că dacă Iosif, that he's going to stand before Pharaoh că dacă ar fi fost Iosif, el ar sta în fața lui Faraon chiar aici, on November 9th, pe 2019, 9 noiembrie 2019, 2019. when this movement is 30 years când old, această mișcare are 30 de ani, as typified by Christ being 30 years old. care îl prefigurează pe Iisus ca având 30 de ani. Christus, der auch 30 So if we're going to put Joseph here, Dacă l-am pune pe Iosif aici, markieren, which we're going to do just to consider it, ceea ce vom face astfel încât să o considerăm să then rămână. once again, this is November Aici avem 9th, 9 noiembrie dies wiederum der 9. November. 2019. 2019. And Joseph, like Christ and like this movement, Și Iisus ca Hristos, și Iosif ca Hristos 30 years old. și ca această mișcare are 30 de ani. now it's nice to note that in the story of Joseph, Este foarte interesant să știm că în istoria lui Iosif Fizieren, dass in dieser Geschichte von Josef you have 3 dreams that are doubled. ai 3 visuri care sunt dublate. doppelt sind. Do you remember what the 3 dreams that are doubled are? Vă aduceți aminte care sunt cele 3 visuri care sunt His first dublate? dream, Sein erster Traum he was 17 years old, war 17 Este and he had a primul, dream and he had it twice. primul vis, are 70 de ani și are un vis și Cost l-are de him his 2 ori. life almost. hat ihm fast sein Leben gekostet. Ce a zis? He had a dream Avea 17 ani, where pardon. it's in the terminology of agriculture, it's the stalks of Avea un corn. vis cu privire la agricultură. Mamă, nu mi-aud. And there's 11 stalks știți bowing down to visurile. him, Deci avem 11 and 2 other stalks bowing down to him. stocks. 11 mamă, And it was obvious that he is the 12th son, Und es war offensichtlich, era clar că el era al that was 12-lea Jacob's copil. favorite, Era copilul preferat al lui because he Iacov, had the multicolored coat, pentru că el avea o haină multicolorată. an, that the dream was saying that his brothers and his mom and dad were going to bow down to him. Visul semnifică faptul că toți ceilalți frații și părinții se vor închina lui. gegenüber sich niederbeugen werden. But that wasn't bad enough. Dar asta nu era destul de rău. He's going to have a second dream, El va avea și un al doilea vis. and then the 11 stars are going to bow down Și to him. atunci 11 stele se vor închina lui. 11 Sterne sich ihm niederbeugen, And the sun and the moon are going to bow down to Și him. soarele și luna se vor închina lui. werden sich ihm niederbeugen. And upon the testimony of 2, a thing is Și prin established. mărturia două lucruri, doi martori, un And lucru Jacob kept those este things in his heart, stabilit. Iacov crede în inima lui, Im Herzen gehalten, but it caused a family problem. aber es dar cauzează And the family problem probleme reaches familiale. its height und Problemele familiare și ating vârful when 10 of his brothers când 10 din frații lui Brüder, are going to sell him into bondage. îl vor But what vinde they do is în they take that captivitate. coat, aber was sie Dar ceea ce fac este că ei iau haina lui, they take it from him, eu iau, and tear it up and put some blood on it to deceive Jacob, o rup și pun niște sânge pe el ca să-l înșele pe Iacov zu täuschen. and they send him off to Egypt. și And Sister White tells us și îl pun pe that as he Iosif în was Egipt. heading to Egypt, Ele noi spune că el este trimis în he Egipt, determined that he was going to be faithful to the covenant of Abraham, el a ales Isaac, and Jacob, să, his fathers. să fie credincios legământului lui Iacov, Avram și părinților lui. Jakob, Isaak und Abraham. So in that story we see a restraint. În acea istorie vedem Instead of him being killed, providentially his death is restrained.
o restrângere. El înainte să fie We see omorât, Israelite traders. în loc să fie omorât, moartea este Israel restrânsă. being a symbol of Islam. Vedem că Israelul reprezintă un simbol al islam. Symbol für den Islam ist. They're going to provide protection for him, Ei vor just like Islam provides protection for Sabbath-keeping Christians in Revelation 9, verse 4. So wie der Islam auch in Offenbarung 9, Vers 4 über Oamenii din Est reprezintă simbol pentru islam. Ei l-au ajutat și l-au protejat pe Iosif, exact cum și islamul au And as he's being carried into Egypt, islamul he determines he's going to make a covenant with the Lord, au protejat poporul lui Dumnezeu and și he acum. returns to the old past Și astfel Iosif păstrează legământul lui cu because he Dumnezeu și remembers se the covenant of întoarce Abraham, pe cărările Isaac, cele vechi and pentru Jacob. că asta îl va ajuta să reziste în Egipt. All these things are marking 9/11. Toate aceste lucruri marchează 11 septembrie. But the story has a specific ending. Și când istoria are un sfârșit If you profetic. understand that Jesus illustrates the end from the beginning, Și trebuie să înțelegi că Iisus ilustrează sfârșitul la început. das Ende vom Anfang her aufzeigt. because there comes a point in time Pentru că vine un moment în timp where he's working for Potiphar, când el lucrează pentru Potifar and he's blessing Potiphar, Und er și el binecuvântează pe but Potifar, Potiphar's wife is a corrupt, impure woman. dar soția lui Potifar este o femeie impură și coruptă. beschmutzte Frau. And she's trying to lead Joseph into fornication. Și ea încearcă să-l ducă în curvie pe Iosif. And Joseph flees. Și Iosif fuge. But as he's fleeing, what happens? Dar pe măsură ce el fuge, ce se întâmplă? She rips his coat off. Ea îi rupe haina. So his ripped coat with his brothers, Deci are o haină ruptă cu frații lui, his ripped coat with Potiphar's wife, are o haină ruptă cu soția lui Potifar. allow you to see a story that begins at 9/11 Asta ne dă voie să ne uităm la o istorie care începe la 11 septembrie and goes to the time period where fornication is the prophetic subject. și ajungem la o perioadă de timp în când curvia reprezintă un simbol profetic. Potiphar's wife, Soția lui Potifar, Jezebel. Izabela, Potiphar, Ahab. Potifar, Ahab. Und Potiphar, Ahab. And Joseph determines he's not going to enter into the fornication that Jezebel represents. Și Iosif a ales că el nu vrea să intre în curvia pe care o reprezintă Izabela. Unzucht eintritt, die O reprezintă pe Izabela. And he's persecuted. Și el este persecutat pentru asta. He's thrown in jail. El este dus în And închisoare. in jail, Și în închisoare there's going to be two dreams again. va avea iar două visuri. Träume wieder sein. The baker and the butler. Pitarul și And the baker and the paharnicul. butler, Pitarul și paharnicul Und der Mundschenk. one class reprezintă o clasă. that is eating junk food, the baker, Îl avem pe pitar care mănâncă fast food. is going to lose its head, going to die, going to be hung. El va muri, Er wird gehängt werden. va fi spânzurat parcă, But the butler is going to be restored. dar paharnicul va fi restaurat. That's the everlasting gospel. Asta e Evanghelia veșnică. It was going to happen in 3 days. Se va întâmpla în 3 zile. So the story of Joseph with those two dreams Istoria lui Iosif cu cele două visuri In diesen zwei Träumen, is identifying that at that crisis, identifică că la acea criză zu dieser Krise, two classes are going to be manifested. două clase vor fi manifestate. manifestiert werden. The one class is represented as being hung. O clasă este reprezentată ca fiind spânzurată. Sie gehängt wird. Cursed is the man that's hung upon a tree, Verflucht Um, an einem Baum hängt. such as Judas. Spânzurat la But fel the ca other Iuda class is restored. și paharnicul este restaurat. They're the butler. Și sunt unii They're care the sunt one that restauranți, brings the cup for the restaurați king. și le identifică pe paharnic. Iar paharnicul este cel care duce Bringing paharul the cup to the împăratului. kings of the earth. Duce paharul what împăraților prophets pământului. Und diesen Kelch zu den Königen der Erde zu bringen, ist was Prophet. They bring the message to the earth that marks when probation is closing. Sie bringen die Botschaft zu der Erde. Identifică pe cei care se îndreaptă către închiderea timpului de probă. Blestemat este But omul there's care a este third spânzurat de doubling un of copac. dreams in the story of Joseph. Aber da gibt es eine dritte Doppel. Dar mai este și un alt lucru în visurile lui The butler Iosif. forgot his promise to Joseph. Partea care este promisă lui Iosif And 2 years later, și 2 ani mai târziu, Vergessen und 2 Jahre später
Pharaoh has two dreams. Faraon are două visuri. Träume. Do you remember the dreams? Vă aduceți aminte de visuri? The fat cows and the fat corn. Vacile grase și The grâul skinny gras. cows, the skinny corn. Vacile slabe și spicurile And slabe. Joseph gets brought in before Pharaoh. Și Iosif este adus înainte lui Faraon. And what does he say? Și ce spune el? He says, your dream means this, Spune că visul tău reprezintă asta. that there's 7 years Că sunt 7 ani of plenty, Der Völligkeit, followed by plenty. die dann gefolgt werden. Sunt 7 years 7 ani de of belșug, famine, urmat de 7 ani de foamete. right? Now, these 7 years here Acești 7 ani aici have some variables that we're not going to deal with, the 5, the 2. au niște variabile cu care noi nu vom discuta, 7, I simply want 5, to put in 2. place. Doar vreau să, am vrut așa să-l menționez. Joseph is 30 years old, Aici avem pe Iosef care are 30 de ani and he's at Raphia. și el este la Rafia. Befindet sich in Raphia. And he's saying that from Raphia Și spune că de la Rafia to Peniam, Bis Panier. până la Panium there is going to be a time of plenty. va fi un timp de belșug. There's going to be other things going on, so don't be real dogmatic about me saying 7 years of plenty. Nu fiți foarte dogmatici când eu zic cei 7 ani de binecuvântare. Sunt multe lucruri care se vor întâmpla acolo. Der Halt auf, was ich hier sagte, ist, dass 7 Jahre von Völligkeit gibt. But in our line, Dar în timpul nostru, în linia noastră, this is the midnight cry. acesta este strigătul de la miezul And the nopții. midnight cry Și strigătul de la miezul nopții, in the story of în Balaam, istoria lui Balaam, is where Balaam strikes, or where Islam strikes the USA a second time, este momentul în care islamul and the USA in that story is crippled. va lovi Statele Unite In the story of Joseph, Und in der Geschichte von și în istoria there's a famine that hits. și pentru a doua oară va lovi Statele Unite și în istoria lui And we Iosif enter avem into o the foamete aici. process of the conclusion of the sixth kingdom of Bible Și prophecy. acum intrăm în procesul de dau concluzie cu privire la a șasea împărăție Ende des Königreichs, des 6. Königreichs der biblischen Prophetie aufzeigt. And the establishment of the seventh kingdom of Bible și prophecy. stabilirea a celei de-a șaptea împărăție profeției biblice. Okay. I'm wanting us to see, if we will. Ich möchte, dass wir sehen, wenn wir es wollen. I think these are the classic histories Acestea sunt istoriile clasice that you can use to identify covenant lines. pe care poți să le folosești ca să identifici liniile de legământ. Abraham, Isaac, Jacob, Joseph, Moses, Christ, Avram, Millerites. Isaac, Iacov, Iosef, Moise, Isus și Miller. There's other lines in the scriptures that speak to the covenant of the 144,000. Mai sunt și alte linii în istorie care vorbesc despre legământul cu cei 144.000. But the information in Isaac to Joseph Dar informația lui Isaac către și at one level, it's more about prophetic application. informația despre Isaac și Iosif este la un anumit nivel It's giving us stories to bring to o the aplicație prophetic profetică. line at the end of the world. Este o aplicație morală care ne dau istorii despre aplicații profetice la But what sfârșitul I'm lumii. focusing on, Dar când m-am concentrat Abraham, Moses, Christ, and Miller. m-am concentrat mai mult în aceste istorii, Avram, I want to take Isus, elements from those histories Miller, când vreau să iau câteva Show elemente them din to aceste you. istorii și să vă arăt and say that gives us 3 or 4 witnesses că Dumnezeu ne dă 2-3 martori for what we would expect in our history. ca să înțelegem la ce să ne așteptăm în istoria noastră. Okay, and we're out of time, so we will continue on Vom after continua breakfast. după micul dejun. Shall we pray? Ne rugăm. Heavenly Father, we thank you for this week of study that we've had together. Tată Ceresc, îți mulțumim pentru această săptămână de studii pe care am avut împreună. Die wir zusammen haben konnten. It's been as a few days, Es
a fost ca și cum ar fi fost doar câteva Now that zile. it's come to a conclusion, Doamne, acum am ajuns la o concluzie. we have the responsibility to go and test the things that we've been hearing. Avem responsabilitatea să mergem și să testăm ceea ce am auzit. We ask that you would bless this gathering, Îți cerem ca să binecuvântezi această that it would be congregație recorded in your book of remembrance și să o înregistrezi în cartea amintirilor tale, în cartea de as a amintiri, point in history where God's people in this part of the vineyard ca un punct în istorie când poporul Dumnezeu în această parte a viei Weinberg des Gottes. came together to learn of you. s-a unit ca să înțeleagă, să învețe de We la ask tine. for a continued blessing to the very end of these meetings, Îți cerem binecuvântări până la sfârșitul acestei întâlniri. Dieses Seminars but we thank you for what you've done so far. Îți mulțumim pentru ceea ce ai făcut până acum. In Jesus' name, În numele lui Iisus. amen. Amin.